Majoritatea oamenilor sunt doar căutători de plăcere. Putem să-i spunem cum vrem noi, să ne ascundem după deget, să o îmbrăcăm frumos, dar să fim sinceri. Tot ce ne dorim este plăcere. Fie că ne găsim plăcerea în muzică, exerciții fizice, copii, o sticlă de vin, un joint sau sex. Unii primesc plăcere din lucrurile materiale, alții de la prieteni și familie. E același lucru. Suntem sclavi ai dorinței, legați cu lanțul de momentul prezent al plăcerii. Asta este ceea ce Kierkegaard a expus în lucrarea sa Sau, lucrare în care pune în balanță esteticul cu eticul. Este lucrarea în care a enunțat celebra frază spânzură-te, o să regreți. Nu te spânzura, o să regreți. Asta e esența filozofiei. Cugetare care a dat naștere mai târziu curentului existențialist. Pe cel care trăiește conform pasiunilor, Kierkegaard îl numește adept al esteticului, estet, în opoziție cu adeptul eticului. Kierkegaard prezintă mai multe tipuri diferite de esteți, după părerea lui. La cel mai de jos nivel îi avem pe cei care trăiesc pentru satisfacția trupească primară, mâncare, alcool, sex, droguri. La următorul nivel avem workaholicii, să spun. Ei trăiesc doar pentru slujba lor și le place să fie prompți, sunt obsedați de detalii, punctualitate și ordine. Apoi avem persoana cu gust rafinat, inteligențe cultivate care caută împlinirea în operă sau teatru și citează mereu din Goethe sau Schiller. În cele din urmă avem esteții care manipulează și controlează. Ăștia sunt atât de plictisiți de viață încât trăiesc pentru a seduce, a provoca sau a incita pe alții pentru propriul lor amuzament. Oamenii sunt jucăriile lor doar și trăiesc mereu doar apăsând pe butoane, controlându-i pe alții. Pentru Kierkegaard, estetul suprem este Don Juan din opera lui Mozart, pe care îl aprecia foarte mult. Pe Mozart, nu pe Don Juan. Don Juan era mereu în căutare de ceva care să umple golul, trăind în imediat, dar nu în prezent. Toți par radical diferiți, dar toți au aceeași problemă. Nu dețin controlul asupra vieții lor. Ei sunt forțați într-o pasiune sau alta de capriciile plăcerilor lor. Sunt persoane ale imediatului, sunt sclavi ai contingenței biologiei lor, sunt reduși la o stare animală. Kierkegaard spune că nefericirea lor vine din faptul că nu se conțin, nu se dețin pe ei înșiși, conținutul vieții lor este în afara lor. Esteții sunt mereu absenți față de ei înșiși. Sunt absenți ori în viitor, cei care speră mereu, ori în trecut, cei care regretă mereu. A fi estet înseamnă a fi o frunză în vânt, dar nu despre asta ar trebui să fie viața, spune Kierkegaard. În acest estet vedem mai mult din noi decât ne-am dori, nu-i așa? Ne recunoaștem toți aici. Nu de puține ori dansăm pe muzica dorințelor noastre, a lipsurilor noastre și pierdem din vedere acea parte definitorie a ființei, capacitatea noastră de a ne defini. Trebuie să creăm și să fim asumați față de caracterul nostru. Noi nu suntem definiți, noi suntem cei care definesc. Tu ce fel de estet ești? Indiferent ce estet ești, fă curiozitatea cel mai mare viciu al tău.